ما شرفها. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Și de ce mă trag de păr din prima când mă pot trage mai târziu? Dar, dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin, îmi pare bine de cunoștință, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o slăbiciune, o relație mai strânsă, mai apropiată cu parfumeria Middle Eastern sau așa zisele parfumuri arabești. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu. Treaba cu comentariile mă ajută pe mine foarte, foarte mult. Și de ce nu să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Și am zis că astăzi suntem marți, 24 iunie, că e soare, că e frumos. Da? Bun. Hai să ieșim de fapt să ies din starea alabusu, pentru că nu e cu și despre meteo, ci despre, și da, mă uit dreapta-stânga, pentru că am în jurul meu nici mai mult, nici mai puțin decât 10 parfumuri. Că am zis că de ce nu? Dacă țărișoara noastră are 5 vice... Nu dezvoltăm. Eu de ce să nu am 10 parfumuri? Da? Avem haul sau haul Dubai Collection. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu am o colaborare, dacă doriți, cu cei de la dubaicollection.ro. Dacă este pentru prima dată când auziți despre acest site, ceea ce mă îndoiesc, ei livrează în România, puteți comanda cu plata ramburs, puteți comanda prin curier, puteți comanda la EasyBox, cum doriți dumneavoastră, și comercializează parfumuri și uleiuri arabești. Unele cu ADN original, altele inspirate din alte parfumuri. Și având această colaborare cu ei, codul ROJ25 va aduce un discount de 10% la orice comandă de pe site-ul lor, iar dacă sunteți din afara României, puteți comanda pe celelalte două site-uri ale lor, și anume dubaicollection.eu și arabianscent.net, unde de asemenea ROJ25 funcționează. Da, va aduce un discount de 10%, fie că doriți să comandați sticla full size blind, ceea ce eu nu recomand, fie că doriți să comandați înainte mostre sau decanturi, ceea ce eu recomand. Bun, și să nu mai stăm pe gânduri, și oricum am vorbit 3 minute, că de ce nu? Am 10 parfumuri, exact cum v-am spus, toate sunt desigilate, nu le-am comandat pe toate odată, au fost 3 comenzi și da, doar pe unul l-am purtat ca parfum de sine stătător într-o zi, da? Deci o să vă spun primele, nu neapărat primele, impresiile în momentul de față, da? Pentru că toate au venit recent în viața mea și nu au avut acel timp să stea și așa mai departe, da? Pentru performanțe, recenzii și așa mai departe, topuri, selecții, ne vom auzi în alte videoclipuri. La fiecare o să vă las notele inserate pe ecran, plus parfumul din care se inspiră acolo unde e cazul, iar în bara de detalii a videoclipului veți avea linkurile pentru fiecare parfum în parte, link către contul meu de TikTok, contul meu de TikTok, contul meu de Instagram și grupul meu de Facebook Freak Family. Și normal, acum trebuia să vă spun My Scent of the Day sau parfumul pe care eu îl port astăzi, însă și el este pe undeva pe aici, dar vreau să încep cu un parfum care este marketat masculin și da, nu este unisex. Deci dacă sunteți iubitoare de parfumuri strict feminine, cu siguranță pentru dumneavoastră acesta va fi cea mai masculină aromă, dacă doriți. Vine de la Fragrance World și se numește One Self și da, oare din ce se inspiră și cutia ne ajută. Aici aveți stickerul care atestă autenticitatea și să vă arăt și sticla. Dacă nu v-a picat fisa, cum spun eu, din ce parfum se inspiră, poate sticla vă ajută. Că de ce nu? Cei de la Fragrance World, da?
are detaliile astea pe lateral. Bun. O să pulverizez fiecare parfumel în parte ca să-mi fie mult mai ușor. Atomizorul este foarte fain. O să pulverizez fiecare parfumel în parte și după 10 sper că nu pic, nu leșin pe aici înainte să închid videoclipul. Dar, exact cum v-am spus, este genul de parfum pur arabesc, pur masculin, nu are nimic, nu are iz de parfum arabesc, nu are absolut nimic. Este genul acela de parfum masculin pe care eu mi-ar face o deosebită plăcere să-l simt pe stradă sau într-un supermarket sau în mijloacele de transport în comun. Adică mi-ar place mult mai mult să simt acest parfum sau acest profil olfactiv, deoarece el se inspiră, da, o alarmă, faceți abstracție, el se inspiră dintr-un parfum al casei Sele, vi-l inserez pe undeva pe aici. Dar mi-ar face o deosebită plăcere să simt acest parfum pe stradă și peste tot în jurul meu, în locul celebrului Sauvage. Știți că eu am o problemă cu Sauvage. Dar, revenind la Oneself, exact cum v-am spus, de fapt nu v-am spus ce miroase. Are o deschidere fiind de tot citrică, ai ceva bergamotă, ai ceva portocală, da? Dar nu te gândi la sucul acela, da? Nu este izul de fresh de portocale, dacă doriți. Nu e parfumul acela suculent. Nu. Țipă, urlă a masculinitate din toți porii, dacă doriți. Este sofisticat, da? Poate fi cu ușurință acel parfum semnătură pentru un domn, în opinia mea, sau pentru un tânăr, deoarece nu este genul acela de aromă care să, nu știu, să-ți impună un anumit dress code sau o anumită situație. Nu, e genul de parfum casual, dacă doriți. Îl poți purta oriunde și oricând, în orice anotimp, în oricare anotimp, dar, nu știu, ori datorită faptului că l-a pulverizat soțul meu zilele trecute și afară este cald. Nu știu, am senzația că e foarte, foarte fain pentru vreme caldă. Ori datorită acelei combinații de bergamotă și portocală, e drept către dry down-ul final, către uscare, dacă doriți, devine ușor, ușor pământiu, însă nu este ceva de speriat, da? Sub nicio formă. Foarte, foarte fain și, din nou mă repet, poate fi cu ușurință acel parfum semnătură pentru orice tânăr sau orice domn. Exact cum v-am spus, pur și simplu îl poți purta oriunde și oricând. Următorul parfum este și My Scent of the Day sau parfumul zilei mele de astăzi. Vine tot, vine tot de la Fragrance World și este o poșățică. Și vorbesc aici despre Nudo Tutti Frutti, noua poșetă a gamei, aceeași cutie precum celelalte. Din nou aici aveți stickerul ce va atesta autenticitatea. Și da, a fost un blind, nu l-am testat înainte. Sticla pur și simplu e frumoasă, de ce să nu zic nu? Și de data aceasta sucul sau parfumul din interior vine în forma potrivită, deoarece, în opinia mea, este total feminin. Nu este inspirat din niciun alt parfum, adică e una, nu știu, în deschidere. Deci, în deschidere, ai direct un bol imens cu cubulețe de pepene galben zemos, suculent. Ai și ceva cubulețe de ananas, dar și da, îmi lasă senzația aceea de apă în gură. E genul acela de aromă fructat, gurmandă, da? Perfectă pentru vară. Nu știu de ce. Pur și simplu, din nou, încă un parfum care mie îmi exprimă vară prin toți porii, exact cum v-am spus. Pe măsură ce se dezvoltă, îmi lasă senzația, nu știu, ca și cum aș avea în fața ochilor un bol cu ursuleți din aceea Haribo, iar alături de bolul acela cu ursuleți gumați, am și un pahar din sucul copilăriei
Fruity fresh, tutti frutti, vi-l inserez pe undeva pe aici, da? Deci pur și simplu asta îmi lasă mie senzația către dry down-ul final. Este fructat, dulce, zemos, suculent, are și ceva vanilie, are și ceva ce mă duce cu gândul fix către o linguriță cu zahăr, dar din nou, pentru mine, pentru gusturile mele, nu e dulcele acela sufocant, lipicios și așa mai departe. Adică nu mi se pare prea mult pentru vreme caldă, acum de gustibus, cum ar zice românul, da? Dacă dumneavoastră, doamnele și domnișoarele, cu dumneavoastră vorbesc, pentru că, exact cum v-am spus, nu este genul acela de parfum unisex nici pe departe, înclină extrem de mult, 99,99% dacă doriți către latura feminină. Dacă sunteți iubitoare de parfumuri citrice sau acvatice pe timpul verii, cu siguranță o să vi se pară prea mult. Chiar dacă v-am spus că mă duce cu gândul către acel bol cu ursuleți Haribo și paharul acela de Fruity Fresh, nu știu, nu mi se pare extrem de juvenil, nu mi se pare pueril sub nicio formă. Dar, din nou, depinde de gusturile și preferințele fiecăruia dintre noi. Are la un moment dat și un iz ce mă poate duce cu gândul către o gumă cu aromă de pepene galben, dar treptat, treptat merge către fundal, dacă doriți, da? Foarte, foarte fain și, exact cum v-am spus, foarte versatil. Schimbăm puțin registrul și acest parfum nu a fost blind. L-am testat zilele trecute când am fost la cei de la Dubai Collection și pur și simplu am zis stop, a mie mi piace, a mie mi trebuie. Și vorbesc aici despre Layali Oud Blend de la Volare și da, oare din ce se inspiră, care vine în această prezentare. Observ aici că aveți și notele listate pe cutie și de data aceasta, pentru că știu că a fost o postare și pe grupul meu de Facebook Frag Family, se pare că această gamă a parfumurilor Volare nu vine precum celelalte cu sticker care atestă autenticitatea, ci aveți aici în dosul, fundul cutiei, un cod QR, da? Care se ocupă cu aceeași treabă, vă atestă autenticitatea. Iar acest parfum este inspirat dintr-unul de la Kayali și anume Oudgasm Vanilla Oud, dacă zic eu bine, iar sticluța este aceasta. Da? Deci schimbăm registrul din toate punctele de vedere, de la veselie trecem pe sexoșenie, pentru că mie una asta îmi inspiră acest parfum. Dacă vă sperie numele Oudgasm Vanilla Oud, Doamne Dumnezeule, ei bine, nu este udul acela in your face, nu este udul acela animalic cu subton fecal și așa mai departe. Nu, este cea mai fină picătură de ud undeva în fundal. Dar, a nu se înțelege că îl recomand să-l achiziționați full size blind. Nu. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, ei bine, eu nu am nicio problemă cu acordul de ud. Iar în timp am ajuns chiar să-l iubesc și pe cel animalic, ca să nu zic fecal. Da? Dar, din nou, depinde foarte mult cum este lucrat. Ei bine, udul din Layali Oud Blend e genul acela de ud catifelat, pudrat, genul acela de acord de ud rășinos dulceag, ca să vă faceți o idee. Ai vanilie, categoric, ai mult zahăr, ai și ceva tonka, aș spune eu, dar pe măsură ce se dezvoltă către dry down-ul final, acordul acela fiind de tot de ud, rămâne undeva în fundal, da? Te izbește dacă dorești, asta din nou mă repet, dacă nu ești acomodat sau acomodată, deoarece mi se pare unisex, din nou, în opinia mea. Dacă nu ești obișnuit cu acordul de ud, îl vei simți pur și simplu că te izbește la prima pulverizare. Dar, din nou, nu te gândi la udul acela grețos, da?
Însă, pe măsură ce se dezvoltă, rămâne în fundal acordul acesta de ud și se usucă, da, către dry down-ul final, ai parte de izul acela de, cum să spun eu, ceva ce te poate, adică ceva ce mă poate duce pe mine una cu gândul către vanilia aceea royală, da? Ceva, nu știu, de prințesă Middle Eastern, de regină Middle Eastern, undeva în zona aceea. Extrem de sexy, extrem de elegant. Nu e genul de parfum pe care eu una să-l port ziua în amiaza mare la 35 de grade, nu, sub nicio formă, nu. Genul acela de vanilie, scuze, cred că a sunat urât asta, genul acela de vanilie luxoasă, catifelată, da? Hai să spunem că l-aș putea încadra în zona parfumurilor pentru o femme fatale, da? Pe undeva pe acolo și implicit, automat, cam în contextul acesta l-aș purta. Nu știu, undeva seara la un eveniment sau la o ieșire mai specială, da? Sau la un eveniment, de ce nu, dar din nou să nu fie undeva în aer liber ziua în amiaza mare, ci într-o încăpere unde ai aparat de aer condiționat. Ai și o fină adiere de șofran, dar din nou nu e ceva de speriat. Dar, cum să spun eu, nu e ceva de speriat pentru mine în condițiile în care nu mă deranjează acordul de șofran în parfumuri. Datorită acestui fin de tot iz de șofran și datorită acelui acord de ud, dulceag, rășinos, aș putea spune că are o fină înclinație către latura Middle Eastern. Dar, nu știu, pentru mine l-aș purta cu siguranță ca parfum de sine stătător, dar l-aș combina cu foarte multe parfumuri. Chiar o să fac o listă zilele astea, pentru că l-am tot combinat cu alte parfumuri și o să vă fac și un short, da? Cu variante de layering pentru acest parfum. Pentru mine este 10 din 10, pur și simplu. Trecem, da? Pe sistemul una caldă, una rece, trecem la o aromă extrem de versatilă, în opinia mea, și totodată extrem de feminină, da? De data aceasta nu vorbim despre un parfum unisex, vorbim despre un parfum feminin și pentru că, în sfârșit, dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că eu sunt fiartă pe vară, iubesc vara, dar vara automat vine la pachet cu plajă, piscină, strand, mare și așa mai departe. Dacă sunteți ca mine și dacă iubiți să fiți parfumate tot timpul, bine, aș putea spune parfumați, deoarece există și parfumuri marketate ca fiind masculine ale acestei case. Vorbesc despre casa Nassim, cred că v-ați dat seama deja. Ei bine, Nassim produc parfumuri pe bază de apă, adică nu conțin alcool. Adică le puteți pulveriza pe piele atunci când mergeți la plajă. Din nou, dacă aveți piele sensibilă, le puteți pulveriza fără nici cea mai mică problemă. Și din nou, dacă sunteți ca mine, le puteți pulveriza pe lungimea părului și nu vi-l încrașă, nu vi-l lasă urât sau așa mai departe. Dar pentru că am celelalte două parfumuri din această gamă, paharele, cum îmi place mie să le spun, și pentru că a apărut cel de-al treilea, și anume Lean, nu aveam cum să îl ratez. Și da, mă chinui să-l scot, ca să știți ce fac eu aici, că nu pot și eu să am o prezentare cum trebuie, a căzut și cutia, dar nu mai contează, o prezentare cum trebuie cap-coadă. Și acum trebuie să-i șterg și oglinda, ca să vă mai stresez un pic, pentru că se pare că mi-am pus degetul, adică vedeți și dumneavoastră, uite aici pe ea. Bun, așa arată și da, vedeți dauna pe care i-am dat-o deja. Nu știu, l-aș duce lejer pe locul întâi din această gamă. Pentru mine Lean cu siguranță ar fi preferatul gamei. Și da, dacă nu ați văzut celălalt videoclip, vi-l inserez pe undeva pe aici. Partea de jos, baza aceasta, este de fapt capacul și aici aveți parfumul, super tare. Deci mai vreau parfumuri de genul. Și, din nou, dacă nu m-ați văzut până acum vorbind despre parfumurile casei Nassim, ei bine, ele fiind pe bază de apă,
trebuie să le agitați înainte. Iar textura este ceva de genul. Da? Dar, haide viața mea! Puteți să masați, intră foarte, foarte repede în piele, îți lasă și senzația aceea de hidratare, îți lasă... Doamne Dumnezeule, pielea mătăsoasă, catifelată și miroase pur și simplu fabulos. Din nou, pentru mine și pentru gusturile mele. Se deschide oarecum fructat, fiind de tot fresh, dar fin, și când spun fin, gândiți-vă la un 1%, fin de tot amărui, la modul că ai în deschidere cel puțin o gutuie extrem de natural redată. Da, extrem de natural redată, da? Însă, pe măsură ce se dezvoltă, intervine o parte floral cremoasă, aș spune eu, adică nu mă izbește în plină figură, nu-mi dă un pumn în față, partea aceea, izul acela floral, da, un buchet de flori, nu. E ca și cum ai avea cea mai scumpă loțiune de corp, da, ceva din categoria high-end, cu aromă florală. Este și fin pudrat, este și fin dulceag, nu are absolut nimic din zona aceea Middle Eastern, da, nu miroase a ceva arabesc. Iar către dry down-ul final, în momentul în care se usucă, e genul acela de aromă ambrat lemnoasă, da? Dulceagă, dar cu un fin de tot subton lemnos. Nu este nimic copleșitor, din nou. Nu știu. Exact cum v-am spus, având și celelalte două parfumuri, cel puțin de când a venit acesta și vedeți. Sinceră să fiu, este parfumul din care am consumat cel mai mult într-un timp atât de scurt, da? Din colecția aceasta de pahare, eu le spun pahare, că acolo mă duce cu gândul. Am consumat cel mai mult din el, da? Nu știu, are ceva adictiv, cum ar spune românul. Are ceva ce creează dependență. Nu-l pot asocia cu un alt parfum. Poate, fiind de tot, și când spun fiind de tot, gândiți-vă doar un 5%, în momentul în care se usucă complet, este un 5% care m-ar duce oarecum cu gândul către zona lui Dama Bianca. Dar nu este, cum să spun eu, nu este inspirat din acel ADN. Dar e genul acela de floral cremos, dacă doriți. Hai să spunem că l-aș putea încadra în aceeași familie olfactivă cu Dama Bianca, dar, din nou, accentuez, nu-l comandați în ideea că se inspiră din acel ADN. Nu se inspiră. Doar că este genul acela de floral cremos. Vă era dor de logica mea, dar nu mai contează. Da? Foarte fain. Foarte fain. Beau o guriță de apă, că tot mi se usucă gâtul și am senzația aceea de tuse. Și am aici un parfum al casei Paris Corner, care mi-a fost recomandat de Cristina. Te pup dacă te uiți, dar știu că ești în concediu, nu cred că te uiți. Un parfum al casei Paris Corner, care, nu știu, în momentul în care am văzut sticla, m-a dus cu gândul către altceva. Când am mirosit parfumul, deci l-am comandat full size blind, da? Am zis, stai un pic, că eu cunosc acest profil olfactiv. Vine în cantitate de 85 de ml și se numește Zahi. Și de asemenea este primul căruia i-am dat o purtare acum câteva zile, cred că l-ați văzut la sute de. Aveți aici stickerul care atestă autenticitatea. Este primul căruia i-am dat o purtare și da, în momentul în care, stați că îmi pierd ideile, îmi vine așa avalanșă. Vreau să spun că este primul căruia i-am dat o purtare de sine stătător, chiar dacă nu a avut parte de acel timp în care să stea. Da? Și revenind la parfum și la aroma pe care ți-o inspiră. Eu una am zis așa, bun, pe cutie avem valurile mării, așa m-a dus pe mine cu capul, cu gândul. În momentul în care deschizi cutia, ai aceste culori, zic, hai să vezi că este genul acela de parfum
fresh, marin și așa mai departe. Iar sticla este aceasta. O ador. Deci pur și simplu o ador. E fix paleta mea cromatică, dacă doriți, preferată. Și am zis, zic ok, zic înseamnă că e genul de parfum fresh, acvatic și așa mai departe. Ei bine, nu. Nu este acel parfum. O secundă, îmi cer scuze. Îmi cer scuze că v-am pus pe pauză, dar mi-a sunat telefonul, că de ce nu. Bun, noi rămăsesem la Zahi și vă spuneam că, nu știu, nu-l comandați blind în ideea că va mirosi acvatic, marin, fresh sau așa mai departe, deoarece, pentru că și fiindcă aici aveți nimic mai mult, nimic mai mult, nici mai puțin decât ADN-ul parfumului casei Swiss Arabian și anume Casablanca. Da. Dacă iubiți acel parfum iconic în lumea Middle Eastern, ei bine, Zahi de la Paris Corner este sora mai mică, mai fructată și ușor mai aerată a acelui parfum. Da? Deci Zahi pentru mine, pentru nasul meu, pentru percepția mea, este pur și simplu, dacă doriți, flankerul de vară al parfumului Casablanca de la Swiss Arabian. Din nou, dacă nu cunoașteți acel parfum, Casablanca este acea tartă, în opinia mea, tartă de mere, pere, ceva caramel, ceva vanilie. Fix așa miroase și Zahi. Doar că, exact cum v-am spus, cel puțin mie îmi lasă senzația că în Zahi s-a pus accentul, dacă doriți, pe acordul de mere, de pere. Este compact, dar totuși aerat, da? Nu are izul acela extrem de dulce, lipicios pe care îl are Casablanca. Eu una am Casablanca, îl ador, îl iubesc, însă nu îl pot purta vara sub nicio formă. Sub nicio formă. Însă Zahi, exact cum v-am spus, l-am purtat zilele trecute, hai să zic deci mi-a venit coletul a doua zi după ce mi-a venit comanda, da? Deci a doua zi după ce l-am pulverizat, pentru că l-am deschis, l-am testat atunci când am primit coletul, iar imediat a doua zi l-am purtat, fără să aibă acel timp să stea, să se macereze, matureze, oxideze, tot ce mai doriți dumneavoastră. Am prins undeva în jur de 5 ore, 6 ore, da? 5 ore jumate, 6 ore, pe undeva pe acolo, cu el pe piele. Iar pentru vremea extrem de caldă, pentru temperaturile de afară și pentru faptul că el nu a avut acel timp în care să stea puțin să se așeze, nu știu, 5-6 ore pe piele într-o zi de vară mi se pare super, super mult pentru un parfum. Dar foarte, foarte fain. Uite, acum îmi lasă senzația unei păstăi din aceea de vanilie peste care pui ceva zahăr brun. Foarte frumos, dar din nou, trebuie să-ți placă parfumurile dulci, gurmande, ușor, ușor, nu lipicioase. Dar e genul acela de dulce, cum să spun eu, un dulce, cu ce să fac comparație? Uite, cu Nudo Tutti Frutti, da? Și acesta este dulce, dar este dulcele acela fructat, zemos, suculent. Dar Zahi e genul acela de dulce, exact cum v-am spus, către zona aceea de păstaie de vanilie peste care pui ceva zahăr brun, da? Deci e un dulce mai închegat, dacă doriți, față de acesta. Bun. Următorul vine tot de la Paris Corner. Știam, sinceră să fiu, știam așa, în baza notelor, știam din ce se inspiră, dar văzusem, nu mai știu la cine, undeva pe TikTok, la o creatoare de conținut din afară, da? Nu din România. Nu știu, a avut așa o descriere, știți, nu știu dacă vi se întâmplă, genul acela de descriere care pur și simplu știi că mai ai încă 5 parfumuri din același ADN, inspirate din același ADN, dar îți vine cineva și îți face o prezentare la care rămâi pur și simplu
și spui îmi trebuie, da? Deci rămâi fixată pe îmi trebuie. Așa am fost și eu. Vorbesc aici despre Affogato al Café de la Paris Corner, care da, este nimic mai mult, nimic mai puțin decât o altă reinterpretare pentru Mansera Amore Cafe, da? V-am făcut deja acest clip de tip versus, dar un moment pentru această prezentare, da? Ete, cam așa vine. E drept, nu prea mă dau eu un vânt după sticla aceasta, nu mă întrebați de ce. Am uitat să vă arăt aici pe spate, aveți stickerul care vă atestă autenticitatea. Nu este neapărat genul de sticlă preferată de mine, deoarece, nu știu, ori datorită faptului că e too much plastic, ori nu știu ce să spun, dar. Știți că deja pentru mine locul întâi pentru ADN-ul acesta olfactiv Amore Cafe este varianta celor de la Rabiat Prestige, iar în momentul de față Affogato al Café de la Paris Corner intră cu succes pe locul 2. Și vă spun imediat și de ce. Foarte fain atomizorul. Da, deci n-ai cum. Pur și simplu n-ai cum. Este acel Amore Cafe cu extrem de multă înghețată cu vanilie, da? Tot ceea ce resimt eu este izul acela, într-adevăr, de vanilie, dar nu știu ce au făcut omuleții aceștia de la Paris Corner, nu știu cum l-au lucrat aici, habar n-am, nu este domeniul meu, chimia, dar ai izul acela de vanilie, dar îți vine la pachet cu un aer rece. Da? Pur și simplu ai senzația că ai o înghețată cu vanilie în fața ochilor. Și nu e nimic ozonic, nu e nimic aldehidic aici, sub nicio formă. Pur și simplu ai cea mai imensă cupă, da? Bol de înghețată cu vanilie, peste care pui foarte, foarte puțină cafea. Deci, mai pe scurt, Affogato al Café de la Paris Corner, în opinia mea, da, clar, face parte din familia olfactivă a lui Amore Cafe de la Mansera, dar este reinterpretarea cu cea mai multă vanilie și cea mai puțină, cel mai puțin la modul de cafea, da? Cea mai mică cantitate de cafea și cea mai mare cantitate de vanilie. Din toate reinterpretările Affogato al Café, mie una asta îmi spune. Ai și ceva ce te poate duce fiind de tot cu gândul către izul unui tiramisu, dar foarte, foarte fin. Totul e la modul de fin, adică cel puțin pentru mine, pentru gusturile mele, nu este nimic prea mult pentru perioada de acum, da? Pentru temperaturile de acum. Ori datorită izului aceluia de înghețată cu vanilie, ori habar n-am. Deci nu știu, ideea e că este dulce, este compact, este gurmand, dar nu este dulcele acela lipicios, grețos, cremos și așa mai departe. Sau mai pe scurt, dacă îți place ADN-ul lui Amore Cafe de la Mansera, dar ți-ar fi plăcut să aibă mai puțină cafea și mai multă vanilie, comandă o mostră sau un decant din Affogato al Café. Foarte, foarte fain. Foarte fain. Bine, e drept, eu sunt și acea iubitoare de vanilie, deci iubesc acordul de vanilie, indiferent cum e ea, că e vanilie pufoasă, că e vanilie gurmandă, că e vanilie buzi, lemnoasă, arsă și așa mai departe, afumată, tot ce doriți, mie îmi place vanilia. Bun, mai avem 4 și sunt la minutul 34, deci în viața mea nu credeam că pot să vorbesc și eu despre 10 parfumuri așa, mai pe repede înainte dacă doriți. Dar exact cum v-am spus, ele nu au avut timpul acela să stea, să se așeze, nu le-am purtat ca parfumuri de sine stătătoare, dar nu am avut când, pentru că nu le-am de 10 zile, hai să zic de 3 zile, undeva pe acolo, doar acesta l-am purtat. Și acesta, și era să-l scap, și pe acesta îl port astăzi. Și lin l-am pulverizat pe lungimea părului, dar aveam pe mine alt parfum. Deci pentru
performanțe, recenzii, o să revin în alte videoclipuri. Și am acum, hai să încep cu acesta. Schimbăm un pic placa, foaia, tot ce doriți dumneavoastră și trecem, de fapt, acestea 3. Următoarele 3 sunt genul acela de parfumuri pentru vreme un pic mai rece sau pentru seriile de vară, nunți, botezuri, cumetrii și așa mai departe. Și o să încep cu Jazz Note Jazz, habar n-am în momentul de față, de la Fragrance World, care vine în această cutiuță, din nou stickerul care atestă autenticitatea. Și acest parfum se inspiră dintr-unul Silky Woods, nu știu cum, o să vă inserez oricum pe undeva pe aici. Însă, sticla, de când am văzut parfumul, am zis nici nu mă interesează cum miroase, mie îmi trebuie parfumul acesta pentru sticlă. Sticla este aceasta. Deci nu am absolut nimic de genul și îmi trebuia și mie, ca la oricare fată. Deci ador sticla, pur și simplu o ador. Nu știu. Și când o să termin conținutul acestui parfum, mi-e milă să arunc sticla. Plus că aici aveți și treaba aceasta, îmi vedeți și lustra, dar nu mai contează. Nu știu, e divin, pur și simplu e divin și este extrem, extrem de grea. Da? E genul acela de sticlă ganteră. Bun. Cum miroase treaba aceasta? E genul acela de parfum, hai să spun, da, oriental condimentat, da, undeva în zona aceea l-aș duce eu, dar în afară de treaba aceasta are o vanilie lemnoasă extrem, extrem de sofisticată. Extrem de sofisticată, da? Nu e genul acela de vanilie din categoria designer, nu e vanilia ta tipică dacă dorești, nu, e altceva, e rafinament, e eleganță, e, da? Undeva în zona aceasta. Ai și ceva cremos care mă poate duce lejer cu gândul către acordul de santal, dar totodată undeva în fundal ai și ceva rășinos ambrat, da? Izul acela dulceag rășinos ambrat. Nu știu neapărat dacă aș putea să spun direct că este vorba de un acord de oud, dar undeva prin zona aceea, da? Exact cum v-am spus, nu este genul de parfum, în opinia mea. Cum dumneavoastră, dacă aveți dușmănie pe cineva, puteți să dați 15-20 de pulverizări și să vă așezați lângă persoana respectivă. Nu este acel parfum către care aș întinde mâna ziua în amiaza mare pe timpul verii. Dar dacă ar fi să merg undeva la un eveniment, la o ocazie specială sau ceva de genul, sau undeva seara, da, într-o locație ușor mai sofisticată, ca să mă exprim așa, cu siguranță că l-aș purta. Nu știu. Chiar dacă v-am spus că e genul de parfum oriental condimentat, nu e ceva care să-mi dea neapărat la nas izul acela pur arabesc. Hai să zic că undeva pe o scară de la 1 la 10, ea zice între 1 și 2, da? Adică n-aș putea să spun nici 1 curat, nici 2 curat. Hai să spunem 1,5. Ar avea un iz Middle Eastern pe o scară, mă repet, de la 1 la 10. Dar nu e ceva foarte, foarte pronunțat. Este dulceag, este lemnos, este unisex în opinia mea, total, total unisex. Dar dacă vă spun că este dulceag, și dacă v-am spus și de acordul de vanilie, nu mergeți cu gândul că este acel parfum gurmand. Nu este un parfum gurmand. Nu. Nu e pueril, sub nicio formă, din contră mi se pare misterios, elegant, da? Extrem, extrem de rafinat. Iar către dry down-ul final, nu știu, e drept, nu am testat parfumul din care se inspiră, dar către dry down-ul final m-ar duce cumva, oarecum vag, cu gândul către ADN-ul lui Arabian Stonka, dar,
fără izul acela de ud, de acord de ud, și fără izul acela de șofran. Da? Hai să spunem, luați partea aceea tonka, vanilie și zahăr brun. Da? Undeva pe acolo. Dar din nou mă repet, dacă vă spun vanilie, dacă vă spun zahăr brun, nu mergeți cu gândul că este un parfum gurmand. Nu. Este extrem de sofisticat și, cum îmi place mie să spun, este parfum de oameni mari. Da? Miroase altfel. Testați înainte să comandați acest parfum. Bun. Următorul, și pe acesta l-am așteptat, Doamne Dumnezeule, deci fără nicio altă introducere sau prezentare, vorbesc acum despre Axis de la French Avenue. Și aceasta este cutia în care vine, sau caseta. Aici aveți stickerul care atestă autenticitatea și... Deci, Doamne Dumnezeule, ete, așa stă parfumul acesta. Aceasta este sticla. Da, poate unora dintre dumneavoastră o să vi se pară prea mult, dar stați să vedeți ce detalii aveți aici, da? Deci e pur și simplu busolă, da? Nord-est, sud-vest, și chestia asta o poți mișca. Da? Chestie care de fapt este capacul. Eu și logica mea, da? Deja mă cunoașteți. Da? Și e genul de sticlă pe care eu trebuie să o țin ascunsă de juniorul meu. Din nou, încă o sticlă care nu sunt pregătită să renunț la ea în momentul în care voi termina lichidul din interior. La fel ca și aceasta. Bine, ele n-au nicio legătură așa dacă te uiți la ele, dar fac parte din aceeași categorie pentru mine. Ei bine, Axis de la French Avenue este inspirat sau este reinterpretarea celor de la French Avenue pentru un parfum al casei Byredo Vanilla Antique, dacă zic eu bine. Și am zis ok, e cu vanilie, trebuie să vină la mine. Dar din nou, nu este genul acela de parfum pentru o zi caniculară, sub nicio formă. Și din acesta dau decât o singură pulverizare. Doamne Dumnezeule! Ai vanilie, bineînțeles, ce să vezi. Dar e genul acela de vanilie ambrată, da? Sofisticată, luxoasă, oarecum fiind de tot întunecată. Foarte, foarte frumos. Tare mult îmi place acest parfum. Din nou, genul de aromă către care aș întinde mâna atunci când merg la un eveniment special sau, nu știu, la o ieșire mai specială în seriile de vară, da? Nu e acel parfum de zi cu zi. Dar odată cu venirea toamnei, cred că va fi parfumul meu semnătură. Nu știu, are fix vanilia aceea pe care mi-o doresc eu. Nu este genul acela de vanilie gurmandă, nu este genul acela de vanilie pufoasă, e pur și simplu vanilia aceea matură, dacă doriți, dar când spun matură, nu mergeți cu gândul către un iz vintage, da? Nu are nimic vintage, are doar, dacă doriți, cum să zic eu, mai degrabă o eleganță de modă veche. Nu știu dacă are sens, am eu ceva în cap. Ori datorită sticlei, și vă explic imediat de ce, ori datorită sticlei, dar pur și simplu aroma aceasta, de când mi-a venit coletul, de când l-am testat, o să spuneți că sunt nebună, dar m-a dus cu gândul către celebrul film Titanic, da, din nou, ori treaba aceasta, ori nu știu, și m-a dus cu gândul, o să caut să vă inserez secvența, a fost... petrecerea aceea, evenimentul acela pe vas, da? Nu știu, pur și simplu e ceva care pe mine acolo m-a dus cu gândul. Pentru mine Axis de la French Avenue fix așa miroase, precum o petrecere burgheză, dacă doriți, undeva într-o locație unde, cum să spun eu, ai mobila aceea masivă, veche, extrem de scumpă, pur și simplu așa miroase acolo. Mai scurt de atât, mai explicit de atât,
e genul de parfum care mie, de la prima testare, mi-a zugrăvit treaba aceasta. Exact cum v-am spus, ai vanilie, dar este o vanilie lemnoasă, e ceva sofisticat, e ceva rafinat, e ceva elegant. Nu e genul de vanilie pentru oricine, da? De exemplu, dacă ești iubitoare de Burberry Goddess, da? Nu te gândi că e vanilia de acolo. Și părul meu săracul stătea bine, cum stătea, dar nu știu de ce. În fine. Dar mi se pare, din nou, genul acela de parfum total unisex. Adică nu e fix pe linia de mijloc. Nu l-aș înclina nici către latura feminină, nici către latura masculină, sub nicio formă. Către dry down-ul final are ceva aparte, la modul că mi-a lăsat fiind de tot senzația, m-a dus fiind de tot cu gândul către Vanilla 28, dar hai să spunem strict partea aceea vanilată, da? Vanilie, tonka și zahăr din Vanilla 28, combinat cu partea aceea ambrată din Grand Soir. Dar asta strict în dry down-ul final. Din nou, am testat, dar am testat acum ceva timp în urmă și o singură dată și nu am avut mostră sau decant din parfumul casei Byredo din care se inspiră acesta, însă pentru mine în dry down-ul final, Axis, zic bine și mă uit aici că am cutie aici, da, Axis de la French Avenue, cam așa este în dry down-ul final. Vanilia aceea cu tonka și cu zahăr brun din Vanilla 28, combinată cu partea aceea ambrată din Grand Soir. Dar, nu știu, foarte frumos, e altceva, pur și simplu e altceva. Bun, și mai am acum două, dar următorul intră tot așa în categoria de parfum pentru ocazii speciale, pentru seri speciale, pentru evenimente, da? Nu e acel parfum de zi cu zi pentru vară. Vine tot de la French Avenue și se numește Zenith Vanilla, pentru că, da, chiar dacă am și reinterpretarea Fragrance World, aveți aici stickerul care atestă autenticitatea, aici date tehnice, cum îmi place mie să spun. Chiar dacă am și reinterpretarea de la Fragrance World, cum se numea, nu mai știu, voi inserez pe undeva pe aici, am zis, zic ok, French Avenue este subdiviziunea de lux a casei Fragrance World și îmi trebuie și acesta. Pentru că, dacă nu v-ați dat seama, este o reinterpretare pentru Vanilla Diorama de la Dior. Și din nou, dacă este vanilie și mai ales dacă este vanilie buzi, trebuie să vină la mine. Și da, acesta este extrem de reușit. Pentru că da, cunosc OG-ul, am avut 3 decanturi până acum, mai am unul în momentul de față din care țin pentru un clip de tip Versus. Doamne Dumnezeule! Ei bine, dacă iubiți, exact cum v-am spus, genul acesta de vanilie buzi, da? Vanilie cu rom, e ca și cum ai avea un pahar cu rom în care pui 2 păstăi de vanilie și pe deasupra presari ceva praf de cardamom. Da? Pur și simplu senzația aceasta mi-o lasă. Are pe undeva pe acolo și un subton fin de tot cremos, da? Nu l-aș putea descrie ca fiind chiar acea vanilie gurmandă. Am văzut anumiți creatori de conținut că pentru ei ADN-ul acesta, profilul acesta olfactiv și anume Vanilla Diorama de la Dior, este acel parfum gurmand. Ei bine, mie nu-mi dă la nas ceva neapărat mâncabil. Este, dacă doriți, acel parfum cu subton gurmand, din nou, pentru mine și pentru percepția mea, și mă repet cu acest clișeu, pentru oameni mari. Da? Ori datorită acordului acela de rom, care este foarte frumos redat, foarte frumos, dar, cum să spun eu, nu e ceva in your face. Nu e ceva care să te lovească, nu e nimic mult prea mult, da?
totul este neted, totul este echilibrat, ori datorită acelui acord cremos de undeva din fundal, ori nu am idee. Dar, din nou, nu este genul acela de parfum pe care să-l porți într-o zi caniculară, da, la 30 plus de grade. Nu sub nicio formă, că ucizi toate insectele, păsările, animalele și persoanele din jur. Dar dacă ai un eveniment, din nou mă repet, nunți, botezuri cu metri sau o seară mai specială, o întâlnire sau așa mai departe, cu siguranță vei ieși în evidență dacă porți acest parfum. Este exact cum v-am spus, dacă doriți, vanilia aceea boozy cu subton gurmand pentru oameni mari. Și de ce, la ce mă refer eu, mai bine zis atunci când spun pentru oameni mari, are eleganța aceea aparte. Este matur, dar nu vintage, da? Nu trecem în extrema cealaltă. Este sofisticat, este elegant, este perfect din toate punctele de vedere. Dacă iubești combinația aceasta de vanilie și rom, testează măcar o mostră sau un decant din parfumul ăsta. Pentru mine e superb și da, Vanilla Drama se numea, stai că acum întâi mi-a picat cabina telefonică în cap și apoi fisa. Vanilla Drama de la Fragrance World se numea acela. Ei bine, Zenith Vanilla de la French Avenue l-a detronat. Îmi place mult mai mult acesta. Mult mai mult. Am senzația că acordul de vanilie de aici e mult mai neted și mai bine redat, mai bine pus în evidență, dacă doriți. Foarte, foarte frumos pentru mine. Pentru mine. Și acum, ultimul, dar nu cel din urmă, și să beau o leacă de apă înainte, pentru că nu știu cât se vede pe cameră, dar eu iar mă simt flower power de la atâtea parfumuri. A venit în viețișoara mea un parfum de la French Avenue din ultima lor colecție și anume Genesis. Știți că e mare hype, e haos cu colecția lor Genesis. Aștept să intre în stoc și Leo, da, din aceeași colecție. Este zodia fiului meu, dar în afară de lucrul acesta, bine, oricum l-aș fi comandat full size ca să-l am, dar l-am și testat când am fost la ei și Leo din gama Genesis de la French Avenue este pur și simplu cel mai sofisticat gurmand, dacă doriți, da? Este oarecum din zona Lyra Devotion, dar, atenție, nu este o altă reinterpretare pentru Lyra sau Devotion. Este, dacă doriți, v-am mai făcut eu o paralelă aceasta, dacă Lyra sau Devotion ar fi acele persoane, acele fete de 18 ani, ei bine, Leo din colecția Genesis de la French Avenue ar fi acea doamnă de 30 de ani, da? Deci, din nou, ajung la același termen folosit, cred că e hitul videoclipului de azi, că știți, eu mă fixez așa pe câte un termen, eu sunt din categoria, eu nu am idei multe, dar le am fixe, da? Este din nou acel gurmand sofisticat de oameni mari. Dar, până va reintra Leo în stoc, eu am pus mâna și sărumâna doamna Eni, dacă mă vedeți, sărumâna că m-ați instigat, pentru că doamna Eni are și Taurus, pe care l-am testat și e și el pe listă, dar are și Sagittarius sau Săgetător sau zodia mea și am zis ok, deci nu vreți să știți cum mi l-a zugrăvit doamna Eni pe WhatsApp când am vorbit cu dânsa, iar în momentul în care l-am testat am spus, vai de viața mea, îmi trebuie. Ei bine, înainte de toate, prezentarea este top. Da? Din nou, aici aveți stickerul care va atesta autenticitatea. Parfumurile din această gamă vin în cantitate de 90 de mililitri și iete. Deci, pentru mine e, nu știu. Avem aici o chestie, Genesis Scent from the Stars, da? O cărticică în care, mi se pare, da, aveți fiecare parfum, notele și așa mai departe, da? Dar,
Sticla în sine, din nou, e genul de sticlă pe care nu o voi arunca. Nu știu unde o să depozitez atâtea sticle. E divină pentru mine. Multora dintre dumneavoastră s-ar putea să li se pară too much goldeanu sau auriu, dar mie îmi place. Doar că, exact ca la, cum îi spune, Doamne, ia uite ce lapsus am, parfumul casei Swiss Arabian, Shaga Food, captează amprente, da? Pe spate aveți aici Genesis, aici săgetătorul, plus mi-a plăcut foarte mult acest detaliu. Fiecare sticlă vine cu piatra specifică zodiei. Ei bine, cei de la Dubai Collection ne spun, de fapt ne-au scris pe site faptul că acest Sagittarius s-ar inspira dintr-un parfum al casei Chanel și anume Comet, pe undeva pe acolo, dar să-l dau pe piele? Hai să-l dau pe piele. Mi-e milă să-l prăpădesc pe blotter. Nu m-am dat cu nimic aici. Foarte hotărât atomizorul, nu am ce să-i reproșez. Doamne Dumnezeule, deci este 99,99% feminin acest Sagittarius. Din nou, în opinia mea, are izul acela floral, aș spune, dar nu este floralul tău tipic, da? Ai ceva floral, fresh, dar nu freshul acela cu subton de săpun, ci mai degrabă freshul acela dulceag, cremos, pudrat. Nu cunosc parfumul din care se inspiră, nu am testat acel Comet, însă, pentru mine, Sagittarius din colecția Genesis by French Avenue este, dacă doriți, verișoara mai mare din categoria de nișă pentru ADN-ul lui Insolence de la Guerlain. Este, dacă doriți, adică eu una resimt și culeg foarte, foarte bine de aici, un 15% ADN-ul lui Insolence de la Guerlain. Dacă iubești acel ADN, comandă-ți o mostră sau un decant din Sagittarius de la Genesis. Mie pur și simplu asta îmi exprimă. Nu știu, în momentul de față, ia să vedem, aici sunt notele listate. Nu sunt notele listate. Nu știu neapărat dacă izul acesta pudrat, adică este iris aici, da? E acordul acela de iris, dar parcă e și ceva care mă duce cu gândul către un buchet de viorele, da? Fizic, în sine. Dar, exact cum v-am spus, este extrem de feminin, extrem de elegant. E genul acela de parfum de cucoană, cum îmi place mie să spun, dar nu cu iz vintage, da? Nu are nimic old school în el. Cel puțin pentru mine și pentru gusturile mele. Poate dumneavoastră o să vi se pară prea mult. Pentru mine nu. Pentru mine este acel parfum elegant, feminin, 100%, pudrat, cremos. Nu știu, e ca și cum ți-ai răsfățat corpul într-o cadă cu spumă, da? Te-ai spălat cu un gel de duș high-end, cu aroma aceea, cum să spun eu, de viorele, pentru că în continuare e ceva care mă duce cu gândul, dar mă ține fixată către acordul de viorea, dacă doriți, iar după aceea ți-ai răsfățat corpul cu loțiunea din aceeași gamă, da, a gelului de duș, tot așa, high-end, pălux și opulență, cum îmi place mie să spun, dar izul acela cremos, pudrat, nu știu de ce. Foarte, foarte vag, izul acela pudrat mă duce cu gândul către o pudră de make-up. Mai degrabă e izul acela pudrat floral, dacă doriți, dulceag, cremos, undeva în zona aceasta. E genul de parfum pe care, din nou, nu l-aș purta ziua în amiaza mare, la 30 de grade, dar, de ce spun asta? Față de toate celelalte,
despre care v-am vorbit până acum, mi se pare cel mai puternic de la prima pulverizare. M-am uitat, m-am parauitat pe cutie, peste tot am căutat informații și ei spun că este apă de parfum. E bine, cel puțin pe pielea mea, atenție, pe pielea mea, da? Este vorba strict despre experiența mea, se comportă precum un extract de parfum, nici de cum precum o apă de parfum. Dar, din nou, foarte, foarte, nu știu, este feminin, sofisticat, rafinat, elegant. Nu am ce să rămână din suflet, doamna Eni, că m-ați întărâtat și m-ați influențat. Bine, oricum, sinceră să fiu, l-aș fi comandat full size, indiferent de cum ar fi mirosit, pentru că este parfumul zodiei mele. Eu sunt săgetătoare. Cum ar spune, de fapt, cum este melodia aceea a unui celebru filozof în viață, tu ai inima săgetătoare. Bun, am vorbit o oră, am râs, am glumit, m-am buricit și am reușit din nou să vorbesc o oră. Am zis eu că în curând voi fi pe marile ecrane în ritmul acesta, dar n-am, a fost vorba despre 10 parfumuri. Dacă ați reușit să rămâneți alături de mine până în momentul de față, să rămână din suflet. Dacă v-ați abonat, să rămână din suflet. Dacă nu v-ați abonat, v-aș mulțumi dacă ați face-o. Și dacă ați testat, nu pot să le iau pe toate, că sunt 10 totuși. Dacă aveți sau dacă ați testat vreunul din aceste parfumuri, haideți să facem un schimb de impresii, de păreri, da? În secțiunea comentarii. Lăsați experiența dumneavoastră, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, cum se dezvoltă pe dumneavoastră sau, nu știu, ce v-ar surâde din aceste parfumuri. Bun. Nu uitați de Roș25 pentru 10% discount pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, cod care se aplică cu acest discount, adică cod care este valabil inclusiv pentru mostre sau decanturi. Da? Știți că eu mereu vă instig să testați înainte, nu comandați full size. Nu știu, vă dau un exemplu că acesta a fost ultimul. Nu comandați full size Sagittarius doar pentru că m-am exorcizat eu pe cameră, pentru cât de frumos este, că într-adevăr este foarte frumos și am ajuns deja într-o oră și 2 minute, mai vorbesc o oră strict despre Sagittarius. Nu, comandați-vă întâi mostre sau decanturi, fiecare le percepem diferit, fiecare avem simț olfactiv diferit, plus că fiecare din ele se dezvoltă diferit pe pielea noastră. Să rămână mult dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Veți avea toate linkurile în bara de descrieri, iar până data viitoare vă pup, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان ما شرف الله